Din nou în direct, românii sunt pe primul loc la consumul de alcool în Europa. Clasamentul realizat în urma unui raport recent al Organizației Mondiale a Sănătății plasează țara noastră în fruntea topului european în ceea ce privește consumul de alcool. Bărbații sunt cei care conduc detașat, iar potrivit cifrelor consumă în medie 27 de litri de alcool pur pe an. Europenii se află pe primul loc la consumul de alcool la nivel mondial, iar românii se clasează pe prima poziție în Europa. Românii consumă dublu față de media internațională, o medie de 13 litri de alcool pur. Există și o diferență între femei și bărbați, bărbații conducând detașat. Această diferență se menține și la nivel european, unde bărbații consumă de patru ori mai mult alcool decât femeile. Astfel, conform noilor date ale Organizației Mondiale a Sănătății, România ocupă locul 3 din 51 de națiune europene în ceea ce privește consumul de alcool. Concret, românii consumă 36,9 grame de alcool pur în fiecare zi, adică în jur de 13,5 litri de alcool pur pe an. În ceea ce privește berea, aceasta echivalează cu aproximativ 1365 de halbe. femeile consumă în medie 7,5 litri de alcool pur în fiecare an, ceea ce echivalează cu aproximativ 500 de pahare de vin. I-am depășit și pe bărbații din Marea Britanie care beau echivalentul la 17 litri de alcool pur pe an, în timp ce femeile consumă mai puțin de o treime la 4,9 litri. La coada clasamentului cu cel mai scăzut consum de alcool se află Turcia, în mare măsură datorită religiei islamice, a restricțiilor și a taxelor mari. În Italia, consumul anual echivalează cu 635 de beri sau 233 de pahare de vin, iar în Albania doar 420 de beri sau 100 27 de pahare de vin pe an. Printre cauzele acestui consum ridicat de alcool se află factori culturali, economici și sociali. Alcoolul este adesea integrat în tradițiile și obiceiurile sociale, iar disponibilitatea acestuia contribuie la consumul frecvent. Alcoolul în exces poate duce la afecțiuni hepatice, cum ar fi ciroza, și afectează sistemul cardiovascular, crescând riscul de hipertensiune și atacuri de cord. De asemenea, alcoolul influențează negativ sănătatea mentală, contribuind la depresie și anxietate.